Îngăduit pe întreg pământul, zice Domnul, lucrări de care nu au mai fost și lucruri de care n-au mai auzit muritorul. Megraude samaude fide mea, nu te teme, poporul meu, căci într-o vreme ca și aceasta am încercat pe mulți și i-am găsit slabi, i-am găsit neputincioși, i-am găsit fricoși, zice Domnul. Oare ce va face, zice Domnul, când va veni necazurile mari? Când se vor înmulți, zice Domnul, cuptoarele și când groază va apuca pe muritor. Căci iată, din adâncul pământului se ridică un duh puternic ca să lucreze la mintea muritorilor. Eu, Domnul, voi îngădui, zice Domnul, să se dea unele legi în anumite locuri, zice Domnul, apoi să-mi revărs mânia mea și să lăs din paharul mâniei să curgă. Iată, multe suflete să piară deodată, zice Domnul. Păi că robau de vil, păzește-te să faci rău, zice Domnul. Și uite-te la mila și la bunătatea mea, dar uite-te și la sprime mea, zice Domnul. Ca lumii nevult pe laude furii mele, sunt nevoit să intru în unele corturi, zice Domnul, să lăs nuiele, să lăs cuptoare, să apăs, zice Domnul, și în unele corturi mă grăbesc, zice cel preanalt, și mă voi atinge de copii, ca să plângă părinții, zice Domnul, ca să se căiască înaintea mea, să se recunoască, să se sfințească înaintea mea, ca să pot să vii eu când vine vremea să iau. Era o duvine mea căciunii! Frică să mă lipit cu inima, să stau cu mintea, cu gândul lipit de pământ, de avere, de tot ce este trecător și peritor și nu știe că este o umbră lucrul acesta. Căci iată ce vezi tu acum, nu-i nimic cu ce este nascuns. Se fac planuri, zice Domnul. Creaudu, vide, maudu, vele mele, tu te uita că ai pâine din belșug. Căci va veni vremea când te vei duce să iai și îți va da cât vreau ei, zice Domnul. Zemone, vă aude, vide, mă aude, firii mei, căci iată, vrea să înfometeze lumea, ca să poată controla și eu voi lăsa lucrul acesta, ca să îngrăbesc lucrarea, zice Domnul. Ebruie de faur, rumenevel, nu te teme de ce spun, ci cheamă-mă să întăresc ființa ta. Ebruie de firii mei, voi purta de grijă, zice Domnul, că-i voi scoate din poporul tânăr un popor pentru mine, Domnul. Zemaudu, fire mine, vel și ceată, îmi voi face numele de slavă. A ome, când laudu, zubele mele, mulți ne apropiem de Domnul. Doar cu buzile se apropia de mine, cu inima departe, să-mi zice Domnul. A ome, nade, vire mele, țara aceasta nu va fi scutită, zice Domnul, de urgii. Nu va fi scutită de încercări și de valuri. Iată se apropie și scurtă este vremea că voi lăsa ca Duhul morții să treacă pe întreg pământul acestei țări, zice Domnul, ca să vedeți că eu sunt Domnul. Aleluia! Merome înainte de el, voi porunci focului să pornească, zice Domnul, și nimeni nu va putea opri până în ziua când nu voi opri eu cu ploaie, zice Domnul. Dar iată când vor zice că l-a oprit ploaia, voi porunci la nori să-și verse apele, zice Domnul. Și iată se vor îngrozi la omeni n-ai de fel, nu natura, ci dreapta mea, zice Domnul, se va întinde, viu este Domnul, și gura mea va porunci. Iată, îngerii stau gata să-mi împlinească lucrarea, zice Domnul. E lumenii va autopire de el, da, îngerii focului și îngerii apelor, ascultă de glasul meu la porunca mea, viu este Domnul, că laudu sumenii vel, iată, trec prin cetate să fac o numărătoare, zice Domnul. Da, prin cetatea aceasta, vreau să iau pe unii obosiți acasă, zice Domnul. Chiraudu vine mine, faulul meu, da, așa vorbește Domnul. N-o mic la ude, vel, sfințește-te, nu-ți port eu de grijă, nu ți-am dat pâine. Chiraudu, ful de maudu vine vel, nu te frământa, nu te chinui de unul singur, zice Domnul. Și iată, luptă-te cu să te sfințești înaintea mea. Alo, Chiraudu vine mel, roagă-te. Să-ți dau înțelepciune pentru cine să mijlocești, zice Domnul. O, puțin sunt mijlocitori în vremea aceasta. Iisus Hristos, da, este Domnul. Pe grau de fult mi-n auto-vel, îmi întind toiagul
Da, îmi întind toiagul peste țara aceasta și vei vedea că mâna mea va apăsa, zice Domnul, veraul de vine mea. Deci degetul meu, iată, s-a apăsat spre cetate și vine vreme nenorocirii ei, zice Domnul. Ca lume înainte de el, ca lupri robit a avut o mine el pentru un cutremur de pământ, zice Domnul. Da, așa vorbim.